suntem Consiliul Local de Tineret al Loveni, iar eu, Gașcea Cristina, sunt liderul proiectului Fii Creativ, Fii Eco. Problema climatică a Republicii Moldova tinde să se alinieze atât la nivel european cât și internațional în materie de reducerea emisiilor de gaze și mai ales de protejarea mediului ambient. Caracter destructiv, poluarea afectează în mod direct imaginea existentă a naturii pe o perioadă lungă și nedeterminată de timp. De o problemă globală, aceasta poate fi observată cu ușurință și în localitatea noastră, orașul Ialoveni. Spăriția biodiversității, epuizarea și distrugerea stratului de ozon, încălzirea globală insumează principalele pretexturi ce au la bază existența gravului fenomen al poluării. Aceea ca persoanele care au constatat zilnic consecințele problemei poluării și care au analizat ferm cauzele acesteia, suntem convinși că putem face o schimbare în mediul înconjurător, începând chiar cu localitatea natală, orașul Ialoveni, iar deja pe parcurs continuând pe plan mondial. De aceea am format proiectul Fii Creativ, Fii Eco, care are la bază formarea conceptului generației tinere de a proteja mediul într-un mod interactiv, corect și inovator. Pe lângă existența procesului de poluare, proiectul nostru are la bază promovarea unui mod corect de viață și practicarea sporturilor, mai ales în rândul tinerilor, care este vital în procesul de formare a generațiilor apte și capabile de protejarea localității. O schimbare începe cu pași mici și amploare, cu fiecare mic pas realizat către perfecțiune. De aceea suntem ferm convinși că instruirea unei vieți ecologice în rândul tinerilor va trezi în aceștia datoria, respectul și obligațiile de locuitor a orașului și va reduce considerabil procesul distrugător al acestuia. De aceea, proiectul are ca scop ecologizarea orașului Ialoveni prin activități creative și utile, cu implicarea tinerilor. Care la prima vedere abordează o problemă ecologică întâlnită frecvent, ce constituie un mic procent al impactului mondial, poate schimba radical soarta orașului Ialoveni. Un mic pas spre un viitor mai prosper, un mic pas spre o schimbare semnificativă, o dorință de a înlătura pentru totdeauna existența poluării. O acțiune întreprinsă precaut poate schimba radical soarta mediului înconjurător, iar influența tinerilor în această schimbare va conduce către un viitor prosper. Natura nu ne cere să fim geniali, ajunge să fim raționali. Toate activitățile și realizările noastre vor fi postate în mediul online. Fiecare inițiativă Consiliului Local de Tineret va trece prin cele 3 etape: anunțarea, evenimentul propriu-zis și postarea rezultatelor pe pagina noastră de Facebook și Instagram. Grupul nostru țintă sunt tinerii din Ialoveni, pe care dorim să informăm și le oferim oportunitatea de a se implica în activități de îngrijire a mediului înconjurător. În locurile unde cu câțiva ani în urmă poluarea reprezenta un simplu termen, astăzi aceasta ia amploare pe o scară largă. Vom vizita centrul de reciclare cu scopul de a colabora cu personalul centrului, astfel ei vor putea să ne ofere tomberoane pentru sortarea deșeurilor, încât să putem reduce poluarea solului, dar și al aerului. În Consiliul Local de Tineret Ialoveni și împreună vom face o schimbare. Vom deveni mai puternici și vom atinge cele mai înalte perspective comune. Fii creativ, fii eco, deoarece ecologia nu este doar un termen, este o acțiune. E cea care ne unește și ne dezvoltă ca oameni, care principalul punct al acestuia este înțelegerea consecințelor mondiale. Pentru că ecologia este munca tuturor, pe care astăzi o începem noi, iar mâine o conduce întreaga lume.